dimineața, așa de dimineața. Da, m-a luat de la 8 dimineața, m-a trezit. Trebuie să mergem la micul dejun. Păi și ceva la Ghiostan, Burtihan, Dacă nu mâncăm noi. da, Mai băgăm o cafea. mă vom mânca să ne treacă somnul. După aia Mergem pe plajă. mergem pe plajă. Trebuie să ne pregătim pentru că românicii noștri deja și-au pus prosoapele ca să se ducă cine știe la Să le aibă rezervate locurile, poate prinde și noi așa ceva. Trebuie să ne trezim de la 6 să prindem un loc în față. Trebuie să le ocupăm de aseară, cred că cel mai bine. Așa că Așa că, trebuie să o luăm din loc. da. Dar mai întâi trebuie să mergem să-mi iau Da. vizit pentru că am ochii foarte roșii. Ieri a bătut vântul și cred că de la nisipul de pe plajă mi s-au înroșit tot. Deci că sunt vampir. Mă uitați-o pe leșinata Gege. Mă. Sunt leșinată, îmi ia energia. Din ce? Din canapea? Da, de la zei. Ah. Ești cu fei shui, cu d-astea, cu Da, mă meditez acum. energia zen, cu Vai, de că nimeni nu știe. să-ți atingi chakrele. Da, exact, acum mi se punesc ceacurile și fac Ce? Fac mai multe chakre, fac copii. Copii chakre. mini ceacre, Mini chakra. mini capra. Da. Ce faci pe mezi acum? Da. Te-am prins când îți făceai chakrele, îți aranjai chakrele bine pe canapea. Schiduș. Haideți să vedem unde este zona de saună și... I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just open up, don't be scared. I'm so gone. No, I'm never turning back. I won't stop. Norocul tău că ai învățat să noți acasă. De ce aici mâncați așa? Mâncați așa talentul tău cât ai 1,50 m? Nu știu. Gata. Acum gata? Da. Aici la 1,30 m. Pe acolo până și în te frate. Ai avut curaj? Am făceam pe lângă... Asta să stai la sigur în caz de ceva, pui mâna. Ce liniște e aici. Da, m-am dus. Te-ai dus? Acolo scrie undeva, scrie 1,5 m. Îți dai seama că 1,5 m îți vine destul de mare. Da. Și zic, m-am dus așa un pic cu grupul. Și când am pus mâna aici, să văd dacă atinge.
Și a fost că nu e fundul. Am luat și aproape de nas. Zic și nu e fundul. Unde e? Apoi boss. Unde e fundul? Unde e fundul? Dacă nu știu. Da, te ia un pic panica așa. Parcă te ia așa un pic. Pe acolo, când am intrat așa, n-am atins cu picioarele pe fund. Cu talpa complet. Vârf. Pe vârfuri și ți-a venit peste Da. cap. Pe vârf, dacă am 1,5 metru. Am dat înapoi. Dacă am 1,5 metru. Cine te aude chiar te cred. De aceea nici n-am filmat o conversație foarte mult de pe plajă. Păi n-aveai ce, că nu se auzea nimic. Da, și astăzi la fel am stat un pic la piscină, ne-am odihnit și acum mergem să căutăm de mâncare. Bine, știm unde vrem să mergem, că am fost și aseară la un restaurant cu mâncare foarte bună. Grill House, parcă se numea. Da, ne-a atras foarte mult că avea pui puși pe rotisor, așa, îi vedeai din stradă, rumeniți. Și ne-am gândit să ne ducem din nou acolo, să popăm. O să ne plimbăm un pic pe plajă, este ultima zi, ne întoarcem acasă. Ne întoarcem acasă. Da, de obicei, când venim în vacanță la mare în România, plecăm mai obosiți decât am venit. Da. Dorești să stai în concediu acasă să muncești decât să... Bă, da, mergi pe jumătate să fac piciorul. Da, probabil unde și avem mai multă activitate, ne trezim dimineața, bem cafeluța, mâncăm, ieșim pe plajă, ne ducem la piscină, toată ziua, bună ziua, ne plimbăm, facem câte ceva și automat că, na, ești probabil mai obosit. Uitați-l pe frumosul ăsta la 35 de ani, astăzi este ziua lui! La mulți ani! Să știi toată lumea că-s bătrân? Nu ești bătrân. Ești. La 35 de ani eu așa m-am simțit că m-am trezit. M-au luat șelele, m-au luat spatele, m-au luat toate. Aseară după 12 noapte îi spun eu la mulți ani, bla bla bla, nu știu ce. Pua, nu știam eu de ce au început să mă doară oasele. Aia era. A trecut un an. A trecut anul. L-am supărat, sărac. Hei, I-am adus aminte. să aminte de bătrâneți. Da, mă, dar ești tânăr în suflet, asta contează. Bă, nu prea. Se prostește. Aha. Ia uitați-l ce frumos. Aha. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch. Hai mândro. Zi ceva. Bag limonadă. Băi, paparații, Păi da. nu mă las să invit. Nu.
Zi? Ne recorrim Așa. Unde suntem? la Grill House. Oh. Am tras cu ochiul că uitasem, mai luat prin surprindere. Am fost și aseară aici și pot să zic că au un pui la rotisor de foarte, foarte gustos. O să-i filmăm când pun a doua parte de pui. Acum de-abia scos. Așteptăm să pupăm. Da, e foarte bun și, frate, la un preț super ok, pot să zic. E 50 de lei jumătate de pui cu tot. Cu totul, tot ce, da. Tot ce trebuie. Bine, fără sucuri, dar în rest e cu tot. Din jumătate de pui am mâncat 2 persoane lejer. Da, Și mare, nu? da, E jumătate de pui. jumătate de pui imens. Zici că e rață. Ha? Curcan. Curcan. Zici că e struț. Ceva de genul. Și loc de joacă pentru copii. Și frumos ca locație. Da, păcil. Mm. Plouă în gură. Băgăm la ghiozdan. Hai să vedem ce e. Arată bine. O să mă dau și eu la el un pic. A? Mă dau și eu la puiul tău. A. E rumenit bine. O, și livrele cum sunt bom. Deci că-s făcute pe acum, mă? Bun. Să ai poftă. Apă cu înghețată și banane. Ia să vedem cum e. Bun? Nu-i bun, nu-i bun. Nu, să nu. Să nu iei, că n-are. Ah! A, să mă sacrific, ți-o las ție pe toată de atunci. Face. Da, o mănânci pe toată? Glumeam, e super bună. Wafa, cum se zice, nu știu cum se zice în română. Waffles. Waffle este caldă, înghețată, se combină super bine. Ah? I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and
make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough